Salut! Am să-ți arăt în acest tutorial cum să faci o petală de la un fulg ca acesta. Eu vă voi arăta cum să faceți o singură petală, iar voi faceți 6 sau 7 petale pe care le veți lipi una lângă alta. Aceasta are 7 petale, dar merge și cu 6. Ok, pentru o singură petală aveți nevoie doar de două fâșii întregi, dintre care una vom împărți în două. Ok. Avem două jumătăți și una întreagă. Aveți nevoie de o stensilă quilling, care are acest cant în care se bagă hârtia și de lipici cu vârful subțire ca să curgă foarte puțin lipici. Ok. Bun. Păi vom începe prin a face petală din aceasta mică dinăuntru, pentru care folosim fâșia întreagă. Dacă aveți riglă, puteți folosi și rigla. Dacă nu, nu este obligatoriu. O rotim pe toată. Ok, și o vom băga la mărimea 15, deși nu cred că se va deschide chiar până la 15, dar o lăsăm să se deschidă cât poate de mult, cât se poate de mult. Ok. Acum o lipim. Și presăm la ambele capete. Ok. Bun. Acum vom folosi o jumătate pe care o îndoim. Nu o rupem, doar o îndoim. Ok, bun, și formăm ca o inimioară. Deci învârtim până pe aici, undeva, și spre interior. Ok, cam atât. Și la fel în partea cealaltă. Și să formă ca o inimioară. Ok. Acum dăm cu lipici între astea două. Lipim așa și dăm cu lipici acolo. Ok. Și vom băga petala de înainte între cele două. Ok. Acum dăm cu puțin lipici aici. Și presăm. Ok. Bun. Acum luăm următoarea fâșie și facem același lucru, doar că spre exterior. Ok, bun. Acum dăm cu lipici pe aici.
și apăsăm un pic aici ca să se deschidă. Ok. Ce am făcut mai devreme, atașăm asta. Ok. Cam asta e petala. Dacă faceți mai multe la un loc, le lipiți la un loc, adică vă va ieși un fulg ca acesta. Bun, spun la treabă și vă zic că o să revin cu un nou tutorial despre acest model de quilling. Pa!